Cum sunteți? Mulțumesc. Mulțumesc și eu. Ați fost la copilaș? Da. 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 Și? E bine, am luat în greutate. Este alături în fiecare zi de mamele care aduc pe lume prunci. De aproape 20 de ani își desfășoară activitatea misionară la maternitatea Cuza Vodă din Iași, cea mai mare maternitate din România, acolo unde este angajat. Părintele Dan Damaschin se simte binecuvântat de fiecare dată când ajută o nouă mamă. Ana Maria a născut cu o săptămână în urmă, însă cu destule complicații. Femeii a fost teamă că pruncul ar putea păți ceva și de aceea l-a chemat pe părintele Damaschin să o liniștească prin vorbele sale blânde. Pentru mine, părintele Damaschin chiar m-a ajutat, în sensul că m-a liniștit, cumva ne-a asigurat că suntem pe mâini bune, atât datorită doctorilor, cât și bunului Dumnezeu și cumva, nu știu, mi-a dat încredere. Mi-a zis că Dumnezeu te ține mână și te, cumva te freamătă și contează foarte mult să te țină acolo aproape și să nu te lase, adică să pleci. Cât are acum? Are o săptămână, dar trebuie să mai ia în greutate. 2 kg 250. Cum pasă deja să afară de spital? E foarte important să avem un părinte alături de noi pentru a ne sprijini. Este mereu alături de mame, de noi. Și ne sprijină și moral și material. Conducerea spitalului este extrem de mulțumită de implicarea și sacrificiile pe care le face părintele Dan Damaschin, care le ajută pe mame și pe copiii acestora. Știu de o viață, l-am găsit aici, este peste 15 ani în activitatea din spital. Prin ceea ce face părintele, prin asociație, prin fundația lui, sprijină de obicei după ieșirea din spital, că atât pacientele cât sunt în spital le se oferă absolut tot ceea ce au nevoie pentru un act medical de calitate, dar rolul și prezența lui, în afară de cea ecumenică din spital, cea socială este după ce mama pleacă din spital și în care dumnealui urmărește traseul și situația mamei și a copilului. Pentru părintele Dan Damaschin, maternitatea Cuza Vodă este a doua casă. Nu trece nicio zi fără ca el să fie acolo, gata să le ajute pe tinerele mame, fie cu o vorbă bună, fie cu un sfat, fie cu lucruri de strictă necesitate. Ceea ce fac în maternitate, ceea ce slujesc aici în biserică pe Dumnezeu și oamenii, reprezintă de fapt viața mea. Nu mă văd altfel decât în mijlocul acestor mame care au nevoie de Dumnezeu, la fel și pruncii lor, dar de la care mă încarc cu o energie greu de descris în cuvinte. Atunci când cred că am încheiat programul în biserică, poate la ora 9-10 seara, apare o urgență în spital și mă simt atât de bucuros să știu că pot fi de folos unor oameni care trec pe momente grele. La cea mai mare maternitate din România se înregistrează anual aproximativ 7.000 de nașteri, iar multe dintre familii sunt cazuri sociale deosebite, de care părintele Dan Damaschin are grijă. Cei care vor să ajute aceste familii greu încercate de viață pot veni la Biserica Maternității Cuza Vodă.